Păgăniceanu din Constanța prezintă Ocolul Pământului în 80 de rate. texte umoristice Laurențiu Vlad, Coregrafia Simona Tăur. regie artistică Ioana Sandu. În cele ce urmează vom fi martorii unei călătorii umoristice muzicale, fără granițe și fără frontiere. Copilăria și geografia sunt așezonate cu inocența, frumusețea și naturalețea interpreților. Spectacolul este sponsorizat de Banca Română pentru Dezvoltarea Bunului Simț, filiala Constanța. Vă avertizăm că show-ul poate provoca rafale de aplauze necontrolate. În continuare, Ocolul Pământului în 80 de rate, Palatul Copiilor, Constanța. Vizionare plăcută. Că mie îmi place să dor, nu de altceva, dar eu vara nu dor, nu am sol, să veselii mă prind, cum pe plage mă prind, pentru că vara nu dor. Nu dorm, dar și când dorm, mamă, ce vise am! Ce vis încântător! Ce somn de buzolat! Oare cui să povestesc câte țări am vizitat? Cascade învolburate, capitale luminate, case, vile și palate! Vreau să aflați ce am visat și pe unde am umblat. Iar acum că m-am trezit, vreau să aflați ce am pățit. Se făcea că... Să
se seară în seară țările ce mă înconjoară. Vamos! Spun în spaniolă, la Veneția vreau gondolă. La Verona și Paris îmi fac rodajul cu dichis. Și uite așa cu hopa, hopa, străbat toată Europa. Și plecând din România, străbat toată geografia. Nu-i noapte de la Dumnezeu să nu călătoresc și eu. M-am rugat și de la ei mei să-mi ofere câțiva lei. Dar i-am auzit chiar ieri că au devenit șomeri. Mă înțelegeți dumneavoastră, situația mea e cam albastră. Ai dreptate, frățioare. Suntem doi copii sărmani și te-am auzit acum că vintele sunt pe dolari. Am să-ți vin în ajutor, fiindcă sunt dulce fetiță și să ofer toți banii mei chiar de aici din pușculiță. Dar din dragoste de frate îți excursia în rate. Excursia în rate! Simt că mă trec ca pe reci. Nu sunt multe, doar 80. Uite aici un pian. Londra, Roma și Paris, așa cum am văzut în vis. Haide, Înțico, haide, Tanța, să plecăm chiar din Constanța. Și cu asta ce-am făcut.
e prea tăcioară. Fără mamă, fără tată, fără frați, fără surori, fără o rută apropiată, nu e bine uneori. Fără nicio cunoștință, fără nimeni cum să țin. N-are cine să te pupe, dar nici tu nu pup nimic.
Cazecul de la banchet. Ia priviți cam ce o să fie cu noua tehnologie. Convorbiri interurbane, legături interumane. Alo? Abătorul din Cogelac? Cu domnul președinte Stere. Da, aștept. Alo, Gigi, tu ești? Bună, dragă, am ajuns cu bine. Și băiatul, da. Cum te simți singure la casă? Eu și eu. Alo, Tania Glea? Săltica la telefon. Tania Glea? De acum, după 90 de ani, s-a dus și unchiul Costică. Tania Glea, câmpima tale peste 2 zile a dus și niște... Taurine. Stărică, am mare nevoie de taurine și în special de... lumânări. Da, să iei și lumânări de spermanțet, că pe aici nu se găsesc. Ce spui? Răposatul? Se simte foarte bine la soare ștrengarul. Toată ziua facem plajă. M-a nebunit. Toată ziua îmi spune, mamico, cumpără și mie o... Vacă! Vaca, Stere, că la noi se mănâncă vacă! Înghețată. Tot timpul vrea înghețată. Am ieșit într-o seară. Cu mortul. Nu știu ce o să facem, că nu am cumpărat încă loc de veci. Îmi trebuie întâi aprobare pentru... Capre! Câte capre se caută pentru pastrama? Ce pastramă, dragă, ce must? În iunie? Eu vorbeam despre... Tămâie! De unde tămâie? Ți-am spus, poate aduci matale de la Făticeni când vii. Eu am fost toată noaptea la discotecă. La discotecă am găsit-o. S-o fi văzut cum s-o băia. Că la micul mi-a spus. Dă-le treacu de curci, că-s numai bele și os. Ce? Nu le știu? Mai bine ai grijă. De fapt, sună ăla pentru vama. Să scrie glar și citeți. Odihnească-se în pace. Da, a fost un om de viață. I-a plăcut să trăiască. Păi, ultimele lui cuvinte știi care au fost? Să nu te destrăbălești, că te strâng decât când ajung acasă. Să nu zici că nu ți-am spus. Acum fii atent, trimitem de urgență sicriul. Da, l-au adus de dimineață. Dar l-au dat pe deasupra cu... Lapte de oaia. Lapte de oaia, dacă aveți. Am niște comenzi pentru... Parastas. Da, o să-i facem și de 9 zile. Poate ne-ar pune și o mână de ajutor. Când vii la spectacol de adio, dat cu cei veniți la odihnă. Acolo o să cânt și eu melodii frumoase ca... Popa Gavrilă. Nu, n-a putut să ajungă. Era ocupat să... Tai un poc. Și mai vreau niște de-alea, cum le spune în românește, pudulii. Și încă ceva. Am și eu nevoie, pentru nevastă mea, de câteva chile de... Verde de Paris? De unde să găsesc aici verde de Paris? Omorâți-le cu altceva. În sfârșit, zicele, hai că te las, că am întâlnire cu... Care e ăla de Petrică? Petric? Da, mă duc de seară. Ce întâlnire, dragă? Ce te-a apucat? N-am nicio întâlnire. Nu, se aude de alături. Alo, Gigi. Că am închis. Te-ai întâlnit toate cu caprele și cu întâlnirile dumitale. Nu poți să vorbești mai încet? Dacă s-a supărat soțul meu, ce-i spun? Să-ți facă și coliva și să nu pune coloane. Coliva? Ce să fac eu cu coliva? Nu! S-aude de alături! Alo! Ei, atunci sănătate, Tantea Glaia, și ne vedem la Parastas. Breomule, mai nebunit cu mortul dumitale. Nu poți să vorbești mai încet? Dacă s-a supărat soțul meu, ce-i spun? Să-i fie țărâna ușoară, așa ne seara, frate. Aoleu! M-ați înnebunit! Acum, din cauza la arta 2 vaca, nu speră să mănânci coliva! Allah să vă înțeleagă și să vă taie acoperirea! Alo, Gigi!
Ziua toată mă gândesc cum să fac să nimeresc. Să mă vadă și pe mine, un impresar de soi, sau bine. Eu Svetlana, stil soprana, de mă cânt păcadigoana, din cuier, din șifonier, ca și nificățel. Toată lumea năpulește, dar vocea mea nu răgușește. Suntem grupul Trioiesc. Îi mondială, financiară, muzicală. Dar acum noi dăm concert și tragem aer în piept. Să se umfle sutienul ca să stăpânim refrenul. Toată lumea ne salută. La cântat, noi suntem vâtă. Poate pică o valută. Noi suntem rusoaicele frumoase și-am venit cu drag pe litoral să cântăm manele măterase în costum de mega
você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Felicitazione! Avete un stomaco sonotoso! Sì, molto grosso! Allora, come ti chiama? Gianfranco Pellegrino, conquistadore di Roma! Ah, Gheorghe! Gheorghe, da! Bă, Gheorghe, cu ce vă ocupați voi italieni? Frecare la mensa! Io sono il direttore di fabbrica di autoturismo Fiat. Io voglio costruire una bellissima macchina romeno-italiano. Si chiama Logan Ferrari. Ah, Ferrari! Abbiamo in blog 3 Ferrari. Ferrari betonisti. Betonul armato! No! Fisichella! Barichello! Nu sunt eu. Din potriva, am și plete. La noi stat sunt multe căruțe. Macchino con callo. Ah, piccolo cavallo! Da, animalo alligatore. Bellissima Romagna! Și voi ce hobby-uri aveți? Dopo programma noi pescuire fisci. Capisci? Fisci? Tonno, somorno, sarauè, castrono. Cupito, carasso. Sì. Allora, andiamo a praticare. Guarda qui. Tempo 1. Tempo 2. Tempo 3. Il tempo 4 che al teatro. Ah, io sono il campione. Io voglio
gargară, nu-i gargară. E rețeta culinară. O duduia vă explica kilogramele ce pica. Apăsați acum pe taste și puneți ketchup la paste. Eu sunt Nenea Pirandeli și vă servesc o tortinelli. Grație, grație! Fetelor, faceți ca mine. Cât mai bine să arătați. Cu cura de slăbire aveți priza la bărbați. Cu un corp frumos și o fustă scurtă, devii pe loc ca pe disanta. Să n-ai nici mușchi, să n-ai nici burta, să fii femeia elegantă. Să nu arăt ca și Băsescu, mai bine arat ca și Bădescu. Nu am școală la Sorbona, dar arăt precum Ramona. Am rețeta frumuseții, tot timpul să arăți estetic. Mereu în pragul dimineții să aveți un suc, dar nesintetic, apoi serviți doar crudități. Sau trufandale dacă vreți. Organismul să le resfeți cu portocale și creveți. Nimic mai greu, nimic mai simplu, fără pic de silicoane. Ah, cine vrea să-i crească pieptul, să renunțe la sarmale. Pentru doamnele timide am un sfat prietenesc. Să mănânce doar stafide prinse în mușchiul țiganesc. Pe platou și farfurii să nu fie calorii. Kiwi, mango și papaya slăbiți până vă ia garea. Silueta nu-i robusta, ea încape în orice fusta. Și la fel ca în Italia, fusta-i cu belea. Bravo! Bravo! De când pe lume m-am născut, cred chiar că din primul minut eu am văzut când am văzut fusta. De atunci de coare i-am dodat și după ea am suspinat când dulce fin a fădurat fusta. Mă rog, poate că nu-i așa, dar asta e părerea mea. Problema e ce ascunde în ea. Fusta-i cu vedea, toate lumele învârtește ea. Fusta va tobina, numai ea e cu pricina. Fusta-i cu vedea. Mi-a spus mai ieri, nu și ieri, și nu-mi făcea niciun mister, că stăpânești un minister. Fusta, privind senatul mai ales, se cam întâmplă foarte des, pe deputat să fie ales fusta. Dar ce vă miră, domnii mei, la cameră e locul ei. Se strigă sus, se strigă jos, fusta. Fusta-i cu vedea, toate lumele învârtește ea. Fusta va tobina, numai ea e cu pricina. Fusta-i cu vedea. Când Maricela săruta întâia oară un băiat, puțin de tot și-a șifonat fusta. Apoi s-a dus puțin așa, l-a sărutat mai cu elan și și-a pierdut
Jazz. Ce acrobație! Priviți-o pe ea! Noua Românie! Am ieșit din criză, nimic nu-mi lipsește. Sunt fericită, salariile crește. E multe probleme, le număr pe dește, dar n-avem nicio grijă. Femeii plătește. Să știți că pe ogoare, în fabrici, uzine, câini cu covrici în coadă aleargă după mine. Nemții și francezii se mută în România. Așa e la noi la casă, aici în Megidia. Statul îmi oferă gratis tot ce vreau. Eu doar cu mâna întinsă trebuie să stau.
Nu am nicio grijă, nu mă plictisesc. Asta e țara noastră în care trăiesc. Și pentru că mintea mea e încă trează, vă rog să fiți atenți la ceea ce urmează. Eu quero
mine.